Hristos a înviat, bun regăsit, vă spune Părintele Eugen Tănăsescu la o nouă ediție a emisiunii Cuvânt Dobrogean, aici la Radio Dobrogea, pe 99,7 FM în Constanța și împrejurim și pe internet. Ne găsiți atât audio cât și video la radiodobrogea.ro. Astăzi o ediție care vom cuvânta despre textul evanghelic ce ne relatează despre vindecarea orbului din naștere în zi de sâmbătă. Un text evanghelic foarte amplu, foarte multe învățături se regăsesc în acest text. Este vorba de aproape întreg capitolul 9 din Sfânta Evanghelie de la Ioan. Și acest text a fost rânduit a fi citit de către Sfinții Părinții ai Bisericii înainte de înălțare, pentru că în această perioadă dintre Paști și Înălțarea Domnului, în această perioadă cu totul special, am spune noi, în care Biserica mărturisește și vestește lumii întregi învierea lui Hristos, textele evanghelice ce se aleg pentru a fi aduse în atenția credincioșilor sunt texte care definesc în modul cel mai bun, am spune noi, credința noastră, demonstrând atât învierea lui Dumnezeu, a Fiului Său Iisus Hristos, cât și faptul că Hristos este lumina lumii, sau cum spunem în crez, Fiul lui Dumnezeu, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, născut iar nu făcut, cel de o ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut și care pentru noi și pentru a noastră mântuire s-a pogorât din ceruri și s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Maria Fecioara și s-a făcut om. Este un pasaj din crez. Mare parte din aceste învățături le vom regăsi și în această Sfântă Evanghelie, pentru că vom vedea însuși Hristos mărturisește despre misiunea sa mântuitoare în lume. În acest caz, instrumentul de lucru al Mântuitorului este vindecarea unui orb din naștere. Era un orb din naștere, aproape de Ierusalim, un orb care nu văzuse niciodată lumina zilei, nu se bucurase de acest dar și cu toate acestea un orb care nu avea nicio vină pentru starea în care se afla, ci Dumnezeu rânduise așa ca prin vindecarea lui să se arate lucrările lui Dumnezeu. Este tema centrală a acestei evanghelii, Dumnezeu lucrează prin om și anume vindecând omul. De ce anume îl va vindeca pe orb? Vom vedea că prin vindecarea orbului, ca și la alte minuni, Hristos nu numai rezolvă o problemă locală, o problemă personală a orbului, și anume că acesta nu vedea. Orice minune a Mântuitorului are un impact maxim, am spune noi, în rândul umanității, pentru că vindecă atât trupește, dar mai ales sufletește. Și în acest caz nu se vindecă numai trupește orbul, adică își recapătă vederea, ci mai mult decât atât, asistăm la un act de mărturisire și de închinare și vom vedea și la o dispută, pentru că textul evanghelic are două mari direcții pe care merge. Una este relația dintre Hristos Mântuitorul și orbul vindecat, este un aspect al acestei evanghelii. Cel de-al doilea aspect îl constituie dialogul celui vindecat, care fusese orb, cu iudeii, cu cei care contestau sfințenia Mântuitorului Hristos, cu cei care vreau să-L scoată pe Hristos de păcătos, cu cei care îl invidiau pe Hristos. Și acum o să mergem pe aceste două direcții pentru a vedea că în final avem un act de mărturisire și de închinare pe care cel ce fusese orb îl face față de Hristos, recunoscând și văzând că stă de vorbă cu Fiul lui Dumnezeu, cu Mântuitorul lumii, înțelegând și crezând în aceasta, supunându-se, închinându-și toată evlavia lui către Mântuitorul Hristos. Modul în care orbul se vindecă este foarte sugestiv, pentru că ne vorbește despre această misiune a lui Hristos în lume. Ucenicii îl întreabă inițial pe Hristos cine a păcătuit, el sau părinții lui, de s-a născut orb.
mergând pe învățătura Vechiului Testament că păcatele părinților se răsfrâng și asupra copiilor. Și, într-adevăr, parte din păcatele părinților se pot răsfrânge asupra vieții copiilor, prin ereditate, prin educația strâmbă pe care o pot primi copiii și așa mai departe. Sunt o serie de factori care pot determina și chiar, să spunem, influența negativ viața unui copil, factori ce depind de părinți. De aceea spune Vechiul Testament că păcatele părinților cad și asupra copiilor. Pentru că practica și lumea științifică a demonstrat acest lucru adeseori. Hristos însă, în mod paradoxal, spune că n-a păcătuit nici el, nici părinții lui, deși vom vedea că părinții, la un moment dat, dau dovadă de moliciune în mărturisirea credinței, din frică. Aș spune că dau dovadă de lașitate, dar vom ajunge la momentul respectiv. Hristos spune că în orb se va arăta lucrările lui Dumnezeu. După care, brusc, Hristos vorbește despre misiunea sa în această lume. Trebuie să fac până este ziua lucrările celui ce m-a trimis pe mine, că vine noaptea când nimeni nu poate să lucreze. Atât cât sunt în lume, lumină a lumii sunt. De aici celebrul pasaj evanghelic, eu sunt lumina lumii. De ce? Ne vom lămuri prin gestul pe care Hristos îl face vindecând orbul, că Hristos este creatorul nostru. Noi învățăm și știm bine că lumea este creată de Dumnezeu, Dumnezeu fiind Sfânta Treime, de bună seamă că toate cele trei persoane participă la creație. De altfel, chiar referatul biblic al creației omului ne lasă de înțeles că Dumnezeu este unul în ființă, dar mai multe persoane. Acolo nu ni se spune câte, dar înțelegem prin pluralul pe care îl găsim în versetul în care Dumnezeu spune: haideți să facem om. Vedeți? Este o sfătuire în mai mulți. Este un termen de plural. Deci Dumnezeu este unul în ființă întreit în persoane și omul este creația acestui Dumnezeu la care de bună seamă a participat și Hristos în calitatea sa de Fiul al lui Dumnezeu. Gest ce va determina la final recunoașterea calității de Fiu al lui Dumnezeu, a Mântuitorului, pentru că Mântuitorul îi va spune orbului, printr-o întrebare desigur și un răspuns personal, că el este cel care stă de vorbă cu orbul, cel ce l-a vindecat, el este Fiul lui Dumnezeu. Ori numai Fiul lui Dumnezeu putea să-l vindece pe orb, pentru că orbul va mărturisi mai târziu în polemica pe care o are cu iudeii și asupra căreia ne vom opri în partea a doua, că este foarte importantă. Orbul mărturisește că numai cei de la Dumnezeu trimiși pot vindeca un orb din naștere. Practic, nu este vindecarea unei boli, ci asistăm la un lucru mult mai interesant, crearea funcției trupești de vedere a orbului. Căci această funcție lipsea. Orbul nu vedea din naștere. El nu căpătase în timpul vieții sale o boală care îi adusese orbirea, ci lui îi lipsea această funcție foarte importantă. Majoritatea informațiilor, 70% dacă nu chiar 80% din informațiile pe care le primim senzorial din lumea din jurul nostru, vin prin văz. Văzul ne ajută extrem de mult la citit, la orientat în spațiu, la ce vreți dumneavoastră, este o funcție foarte importantă, pe care orbul nu o avea. De aceea Hristos îi, într-un fel, îi creează această funcție care îi lipsea. Și gestul este un gest care aduce aminte de creație, de creația omului. Pentru că ce zice Scriptura că face Hristos? A scuipat jos, a făcut tină din scuipat și a uns cu tină ochii orbului. După care îl trimite la scăldătoarea Siloamului, care, iarăși în chip minunat, se tâlcuiește trimis, îl trimite deci la scăldătoarea celui trimis ca să se spele. Și orbul merge acolo, de bună seamă știa scăldătoarea probabil, și se spală și vine văzând. Ei bine, acest gest nu ne aduce aminte decât de creația omului.
Pentru că la creație vedem același lucru întâmplându-se. Dumnezeu se apleacă asupra țărânii, o modelează, creează trupul omului din țărână și suflă peste această țărână și zice Scriptura că s-a făcut omul ființă vie. Ei bine, nu era nevoie să fie refăcut orbul din cap până în picioare, pentru că el era deja o ființă vie, dar avea o funcție lipsă, de aceea Hristos face acest gest, era suficient să-i spună vezi, sau să facă orice alt gest. Hristos însă alege acest gest pentru a demonstra ceea ce el spune puțin mai devreme, că lumina lumii sunt și sunt trimis în lume să fac lucrările celui ce m-a trimis pe mine. El este fiul Tatălui, este mesagerul Tatălui în lume, este cel ce împlinește voia Tatălui și o împlinește din veac, așa cum a împlinit-o și la creație. Căci la creație, de bună seamă, am putea spune într-un chip, să zicem, mai omenește exprimat, că la creație Tatăl a voit, Fiul a făcut și Duhul a sfințit, a desăvârșit. Sigur, este o optică nu întocmai exactă, pentru că, de fapt, la toate etapele creației participă întreaga Sfânta Treime, dar uneori pentru a deosebi între persoanele Sfintei Treimi, pentru a înțelege mai bine rolul pe care îl are fiecare în mântuirea noastră și poziția, să spunem, sau de ce unul este Tatăl, celălalt este Fiul și celălalt Duhul Sfânt și nu sunt toți trei numiți la fel, să spunem gemenul 1, 2 și 3 sau eu știu alte denumire, pentru a înțelege modul, cât de cât omenește, așa cât putem noi înțelege, modul în care ființează Sfânta Treime. Și paradoxal îl trimite la scăldătoarea Siloamului, acelui trimis, pentru că el este trimis să se spele și va fi la rândul lui acest orb trimisul lui Dumnezeu pentru a-L mărturisi pe Hristos ca Fiul lui Dumnezeu în lume. Iată cum din trimisul material, orbul cel vindecat devine un apostol, un trimis spiritual. Cumva Evanghelia aceasta, dacă ar fi să o analizăm pe latura aceasta a apostoliei, vom constata că este similară cumva cu Evanghelia de duminica trecută, cu femeia samarineancă de la fântână și chiar și cu cea de dinainte, cu a slăbănogului vindecat la scăldătoarea Viteza, pentru că în toate aceste trei Evanghelii avem un numitor comun, mărturisirea dumnezeirii lui Iisus Hristos. Dumnezeire însă care este intens contestată și poate și invidiată de către iudei. Farisei iudei nu văd cu ochii buni această vindecare. Am spus că ne vom apleca în partea a doua, în special în această emisiune, asupra dialogului dintre orb și farisei, sau mai bine zis, asupra lumii acesteia întunecate în care trăiau și viețuiau fariseii. O lume întunecată numai și numai din ura lor față de Hristos. Mergând însă, rămânând la acest plan al relației dintre Hristos și cel vindecat, vedem că atunci când se liniștește, când cel orb devine mărturisitor, își exercită credința sa, atât în rândul societății către farisei, dar și pentru el însuși, pentru că el dă dovadă de mult curaj pentru a mărturisi unora care erau deja porniți. Evanghelia ne spune că luaseră hotărârea fariseii ca tot cel ce mărturisește pe Hristos să fie dat afară din sinagogă. Ori a fi dat afară din sinagogă era un lucru foarte grav în societatea iudaică. Cu toate acestea, orbul își asumă riscul și mărturisește pe Dumnezeu. Văzând Hristos această râvnă a orbului, acest curaj, ca și la femeia samarineancă, această pricepere în a fi apostol al mărturisirii sfințeniei. Deocamdată el spunea că Hristos este proroc, însă îl vedea ca pe un trimis al lui Dumnezeu, pentru că, repet, cum susține și orbul, numai Dumnezeu era în stare să facă această minune, să dea vederea celui care nu o avea din naștere. Și atunci îl vede inițial pe Hristos ca un sfânt, ca un proroc.
Sigur, Hristos este mai mult decât atât, de aceea se va reîntâlni cu orbul și îl va întreba direct: crezi tu în Fiul lui Dumnezeu? Moment la care răspunsul orbului este de o frumusețe aparte. Orbul nici nu spune: n-am auzit de el, nu știu de așa ceva, nu știu ce înseamnă Fiul lui Dumnezeu. Nici nu nominează pe cineva să zică: da, știu cine este, este X. Ci orbul spune: dar cine este, Doamne, ca să cred în el? Este un răspuns de o frumusețe aparte, pentru că, pe de o parte, ne arată că orbul știa de Mesia, de Fiul lui Dumnezeu, își cunoștea foarte bine credința orbul, știa că va veni Mesia care va izbăvi pe Israel de fără de legile lui și va da ajutor celor sărmani, celor bolnavi, celor nevoiași, cunoștea de existența lui Mesia. Pe de altă parte însă nu știa exact cine este, însă felul în care pune întrebarea: cine este, Doamne, ca să cred în el, denotă că pe Hristos îl vedea ca un posibil mărturisitor al lui Mesia. Cel puțin atâta era Hristos pentru orb, un proroc care putea să-i răspundă la întrebarea cine este Mesia. De aceea întrebarea orbului este foarte frumoasă. Ea ne arată cât de priceput este orbul în credință, da, putem spune că este un teolog prin trăire, iar pe de altă parte găsim un căutător al lui Dumnezeu, pentru că pune întrebarea cine este, Doamne, ca să cred în el. Asta nu arată că orbul n-avea credință, ci că el avea o credință în Mesia, dar nu-l găsea, nu știa cine este. Dar prin ceea ce făcuse Hristos, era convins că acest proroc, deocamdată îl vedea ca preproroc pe Hristos, era convins că îi va da răspunsul util și necesar. Deci avem de-a face cu un sărman, cerșetor, orb, care este un credincios, un trăitor, un căutător al lui Mesia. Asemenea și femeii samarinence, care ea este cea care îi spune lui Hristos inițial de Mesia. Știm că va veni Mesia, care se cheamă Hristos. Deci și femeia samarineancă este asemenea și acestui orb pricepută în ale credinței. Este, deși sărman și lipsit de vedere, acest orb nu era lipsit de inteligență, nu era lipsit de frământare interioară, nu era lipsit de trăire duhovnicească. De aceea el pune întrebarea ca și cum se așteaptă ca Hristos să-i spună cine este Mesia, cine este Fiul lui Dumnezeu. Iar Hristos, văzând această stare interioară, de bună seamă o cunoștea, din moment ce spusese că în orb se vor arăta lucrările lui Dumnezeu, adică mărturisirea credinței, căutarea intensă a lui Dumnezeu. Orbul căuta pe Dumnezeu, însă nu întreba pe oricine, pentru că nu oricine poate să-ți dea răspuns. Când a găsit însă omul care simțea că putea să lumineze și a simțit pe pielea lui că este om trimis de Dumnezeu, atunci inima i s-a deschis către Hristos și Hristos, văzând această deschidere sinceră și mărturisită a orbului, îi spune direct și pe față, ca și femeii samarinence, ca și slăbănogului la scăldătoarea viteză, da, l-ai și văzut. Și cel ce vorbește cu tine, acela este. Hristos se mărturisește pe sine orbului. Și atunci orbul finalizează toată căutarea vieții lui, pentru că în acel moment toate căutările lui s-au terminat. El în acel moment și-a găsit comoara credinței lui și anume zice: cred, Doamne, și s-a închinat lui. Adică ce face orbul? Face ceea ce ar fi trebuit să facă și fariseii, de care ne vom ocupa imediat. El mărturisește credința în Hristos și o și aplică faptic, trăind și închinându-se, pentru că actul de închinare nu este un simplu gest. Să nu credem că orbul a făcut o cruce către Hristos și gata, i s-a închinat lui. Închinarea aceasta e mult mai profundă. Închinarea către Dumnezeu presupune, cum zicem noi la slujba deseori,
toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Cum zice Sfântul Apostol Pavel, tot ceea ce facem, ori de mâncăm, ori de bem, ori de altceva facem, spre slava lui Dumnezeu să facem. Și când lucrăm, să lucrăm ca pentru Domnul, nu ca pentru oameni. Deci închinarea către Dumnezeu e un act mult mai profund decât un simplu gest. Gestul arată evlavia, dar evlavia interioară se concretizează în fapte. Din acel moment, orbul a devenit ucenic al lui Hristos. S-a închinat și închinându-se i-a urmat lui. Putem concluziona foarte bine, pentru că la fel au făcut și ucenicii apostoli ai Domnului. L-au cunoscut și au lăsat toate urmând lui. La fel au făcut și alți oameni, astfel încât era mulțime de femei mironosițe care umblau după Hristos, mulțime de ucenici, mulțime de oameni care tot timpul erau în jurul Domnului. Deci Hristos se manifestă în lume exact cum spune la început: eu sunt lumina lumii. Ori lumina călăuzește, lumina atrage, lumina luminează, lumina lămurește întunericul. Lucru pe care însă nu l-au priceput fariseii iudei, de care ne vom ocupa în partea a doua a emisiunii noastre. Cuvânt Dobrogean cu părintele Eugen Tănăsescu la Radio Dobrogea. Vino și vei avea un răspuns. Am revenit în partea a doua a emisiunii noastre despre vindecarea orbului naștere. În această a doua parte ne preocupăm de fariseii iudei care nu văd cu ochii buni vindecarea pe care Hristos o săvârșește cu orbul respectiv. Practic nu este atât o vindecare, spuneam în prima parte, cât mai mult crearea sau desăvârșirea orbului, atât în cele materiale, pentru că îi lipsea vederea și Dumnezeu îi oferă și vederea, dar și desăvârșirea în cele spirituale, pentru că Hristos se descoperă către orb ca fiul al lui Dumnezeu și din acel moment căutările mesianice ale orbului iau sfârșit, pentru că el îl află pe Mesia, pe Fiul lui Dumnezeu. Farisei însă sunt invidioși. Ca de obicei avem de-a face cu acest grup de învățați, de aleși ai societății iudaice, care tot timpul găsesc nod în papură, cum se spune, activității Mântuitorului. Caută să-l scoată de păcătos, deși evidențele spun cu totul altfel. Ei caută să-l scoată de păcătos pentru că găsesc ei nodul în papură, motivul, și anume că a vindecat în zi de sâmbătă. Aici avem de-a face cu ritualismul mort al literei legii, de care spune și Sfântul Apostol Pavel că litera ucide, Duhul face viu. Cum anume litera ucide? Ucide prin ritualism, ucide prin închistarea și închiderea sensului către dragostea legii, pentru că legea se voia o călăuză către Hristos, către Hristos care ne va aduce legea dragostei, însă ei nu erau capabili să înțeleagă așa ceva, pentru că erau mult prea mecanici. Inima lor era închisă, probabil mulți dintre ei se aflau acolo doar dintr-un interes material și de vază, să fie oameni aleși ai societății, însă se vede bine că nu prea împlineau cu succes postura în care se aflau. De aceea ei găsesc acuza că de ce l-a vindecat Hristos pe orb sâmbăta, că sâmbăta, spuneau ei, nu trebuie să faci nimic. Aici este închiderea sensului, pentru că ei nu înțelegeau un lucru elementar, că binele nu se face cu program. De aceea vă zice Sfântul Apostol Pavel acea celebră formulă că propovăduim cu timp și fără de timp, adică oricând este nevoie. Binele nu se face cu program. Acest orb care nu avea vedere din naștere, sau slăbănogul, sau alte vindecări pe care Hristos le face sâmbăta, nu sunt condiționate de zi, pentru că sunt binefaceri majore asupra acelor oameni. Și atunci binele se face cu program? Binele se face condiționat? Era evident o neînțelegere a legii. Motiv pentru care însă ei, fiind de fapt adevărata problemă, la ei fiind problema, la ei fiind scăderea și ura și invidia, ei găsesc să-l acuze pe Hristos: acest om nu este de la Dumnezeu,
fiindcă nu ține sâmbăta. Imediat însă replica, pentru că întotdeauna există un bun simț al logicii, al firii umane, dacă vreți. Pentru că noi suntem, dincolo de a fi creștini, sigur, nu toată lumea este creștină, dar toată lumea este evident chipul lui Dumnezeu. De aceea, rațiunea, ca funcție pe care ne-a dat-o Dumnezeu, își are bunul ei simț. Unii spuneau, păi zice, cum poate un om păcătos să facă asemenea minuni? Era evident că acuza de păcătoșenie la adresa lui Hristos nu stătea. Era inventată pur și simplu, cum spuneam, pe un nod în papură, că nu ține sâmbăta. Va spune Hristos în altă evanghelie, omul este pentru sâmbătă sau sâmbăta este pentru om? Deci, oricum, motivația era foarte slabă, nejustificată, neîntemeiată. Era însă o motivație care trebuia să scoată un vinovat. Și în această dezbinare, cum spune Scriptura, că era dezbinare între ei, unii spuneau că Hristos este păcătos, alții spuneau că nu poate să fie păcătos pentru că uite ce minun face, în această polemică intră orbul, cel vindecat deja. Intră cel vindecat și el va mărturisi ceea ce spuneam în prima parte a emisiunii, va mărturisi ceea ce aflase până la acea dată despre Hristos, îl credea un proroc. Însă mărturisește cu un curaj și o inteligență care pentru noi constituie model. Pentru că inițial el este pus să explice cum s-a vindecat. De parcă din explicarea actului vindecării poți să scoți ceva rău. Știți că există și în ziua de astăzi și în mentalitatea comunistă, securistă, exista această poveste, te puneau să dai declarații pentru a-ți găsi vreo scădere, vreo motivație ca să poată să te înfunde și mai bine. Și astăzi se practică, din păcate, în mentalitățile unora astfel de procedee. Orbul este pus să povestească nu pentru minunea actului în sine, nu pentru ca oamenii să-L slăvească pe Dumnezeu, ci este pus să povestească că poate ori găsi ei undeva o motivație, vor găsi ei ceva în neregulă ca să poată să-L acuze pe orb. Adică vă dați seama la ce nebunie se ajunsese, cum nu înțelegeau ei binele, cât de întunecați erau la minte, se vindecase orbul și ei erau în stare să-L acuze, că de ce să vindecase? Înțelegeți? Adică o logică antiumană până la urmă. Și adevărat este că atunci când te lipsești de dragoste, devine om. Devii contra omului. Uitați-vă și în jur la cei care astăzi sunt extrem de pătimași. Devin antisociali. Devin antioameni. Ei binele în care este așezat omul de către Dumnezeu îl văd strâmb. Nu-l văd cu ochi buni. Așa și aici. Îl pun pe orb să povestească. Și orbul cu curaj și cu inteligență le va mărturisi. Însă până la mărturisirea orbului avem un episod nefericit și anume ce spun părinții orbului. Părinții orbului sunt mai slabi decât orbul. Sunt aproape lași. Dacă nu chiar lași, dar noi aici nu dăm calificative, însă vedem că au o atitudine de evitare. O atitudine de nemărturisire. Pentru că atunci când au fost întrebați, în loc să spună ceea ce știau, că într-adevăr, fiind orb din naștere, a fost vindecat și că această vindecare nu poate fi decât una minunată, ei se spală pe mâini de propriul copil. Vedeți ce înseamnă să fii fricos? Chiar Scriptura spune că de frică au făcut acest lucru, pentru că se temeau de iudei. Ei spun, știm că acesta este fiul nostru, știm că s-a născut orb, dar cum vede el acum, noi nu știm. Sau cine i-a deschis ochii lui, noi nu știm. Întrebați-l pe el. Este în vârstă, va vorbi singur despre sine. Haideți să ne închipuim că acești părinți sufereau foarte mult de pe urma faptului că li s-a născut un copil orb. Puneți-vă în postura de a fi părinți ai unui copil orb. Cum se simte acel părinte? De bună seamă că nu se simte bine.
De bună seamă că este trist. De bună seamă că s-au rugat cu lacrimi, poate, la Dumnezeu să facă ceva să le ajute copilul. De bună seamă că nu erau chiar atât de împietriți. Însă iată ce înseamnă a fi slab în fața ispitei. Deși primiseră o mare bucurie de la Dumnezeu, ei se făceau, cum spunem pe românește, că nu se întâmplase nimic, că plouă. Cuvântul acesta, cum vede el acum, noi nu știm, este dureros pentru niște părinți care și-au dorit foarte mult, probabil, ca acel copil al lor să vadă. Adică, cum ar fi și cum ne putem închipui, și din păcate iarăși există astfel de părinți și în ziua de astăzi, dacă ar fi să fim duri, spunând că ce inimă au mamele care își lasă copilul la tomberon? Ce inimă au avut acești părinți care nu și-au aruncat copilul, dar care n-au mărturisit atunci când el era deja vindecat și toate chinurile lor, toate rugămințile lor, toate așteptările lor fuseseră împlinite? Doar pentru că le era teamă de iudei. Le era teamă că vor fi dați afară din sinagogă. Copilul însă învață mai mult decât ar fi trebuit ei să-l învețe pe copil. Copilul lor, cel orb, îi învață. Și acum înțelegem că erau și la oarecare vârstă, pentru că se spune, chiar părinții spun că și orbul era în vârstă. Este în vârstă, întrebați-l pe el. Ei bine, când este chemat orbul la a doua tură de discuții, dialogul este fermecător. Pentru că iudeii încep în forță, există această metodă de a obliga pe cineva să spună adevărul și apoi de a manipula adevărul, chemând numele lui Dumnezeu. Și asta se întâmplă. Câți nu sunt cei care în numele lui Dumnezeu pun bazaconii? Sunt foarte mulți, dacă ar fi să facem așa o statistică. La fel se întâmplă și atunci. Începutul celui de-al doilea dialog al orbului cu fariseii este: dă slavă lui Dumnezeu. Noi știm că omul acesta e păcătos. Înțelegeți ce discrepanță majoră între prima parte și a doua parte a frazei? Adică dă slavă lui Dumnezeu, ceea ce sigur din punct de vedere juridic este corect. Trebuie să dăm slavă lui Dumnezeu întotdeauna, trebuie să mărturisim adevărul pentru Dumnezeu. Știm bine că și în ziua de astăzi există această formulă practicată la tribunal, de exemplu, jur să spun adevărul și numai adevărul. După Revoluție s-a reintrodus și Biblia, jurăm pe Biblie. Deci un același gest de a da slavă lui Dumnezeu, adică a lua pe Dumnezeu ca martor la adevărul pe care vrei să-l faci, este un gest prin care nu se lasă loc de interpretare. Adică ceea ce urmează este solemn, este serios, este făcut în adevăr. Este făcut așa cum trebuie. A doua parte este însă dezastruoasă. Noi știm că omul acesta e păcătos, adică ei se transformaseră deja în Dumnezeu, ceea ce este ridicol. Pentru că Dumnezeu judecă. A mea este judecata, eu sunt Domnul, spunea și Vechiul Testament. Acești cunoscători de lege își depășiseră atribuțiile. Atribuțiile slujitorilor erau și sunt și în ziua de astăzi ca să fie îndreptată omenirea către Dumnezeu. Preotul, slujitorii clericali sunt liantul, legătura între cer și pământ, sunt mesagerii lui Dumnezeu pe pământ și sunt mijlocitorii din partea umanității către Dumnezeu. Deci preotul prin biserică leagă cerul cu pământul. Ei își depășiseră aceste atribuții. Deja erau judecători. Noi știm că omul acesta e păcătos. Dar de unde știau ei? Orbul însă începe cu bun simț, cu inteligență, încearcă să le restabilească adevărul sau cel puțin luciditatea gândirii. Zice, dacă este păcătos, nu știu. Pentru că, spun un adevăr, e de bun simț. De unde știi că un om este păcătos? De unde ai tu capacitatea asta să judeci pe altcineva? Zice Sfântul Apostol Pavel, cine ești tu de judeci pe sluga altuia? Prin asta înțelegând că noi toți oamenii suntem robii lui Dumnezeu și nu avem căderea să ne judecăm unii pe alții, să ne osândim unii pe alții. Căci judecata era făcută ca o osândă,
Noi știm că omul acesta e păcătos. Era deja osândit ca păcătos. Dacă este păcătos, nu știu, spune inteligent orbul. Dar un lucru știu, că fiind orb, acum văd. Adică evidența e clară. Nu știu ce spuneți voi acolo despre omul acesta, nu știu de unde aveți voi informații, nu știu cine v-a spus ce v-a fi spus, dar, uite, treaba este evidentă aici. Acum văd. Și din nou îl întreabă, păi cum ți-au deschis ochii? Deja întinseseră mult această tactică a-l pune să mărturisească doar de-o găsi ceva rău. Cel care fusese orb înțelege cum este această tactică și îi împunge puțin. Zice, păi v-am spus acum și n-ați auzit, de ce voi să auziți iarăși? Adică v-am spus odată, ce mai vreți încă o dată? Nu cumva voiți și voi să vă faceți ucenici ai lui? Asta demonstrează multă inteligență din partea orbului. El știa bine cu cine stă de vorbă. Fiind trăitor în acea societate, cred că nu o cunoștea de ieri de azi. De altfel, în anumite tratate de servicii secrete, se spune că dacă vrei să afli informații multe despre o anumită zonă, mai întreabă și pe cei loviți de soartă, cei năpăstuiți din acea zonă, pe cerșetori, pe muncitori, pentru că ei știu multe lucruri care se întâmplă acolo și pot fi sursă valoroasă de informații. Și orbul era o isteț, era inteligent, știa bine cu cine stă de vorbă, de aceea încearcă într-un moment, zic eu, destul de frumos din punct de vedere ca evoluția inteligenței. Încearcă cu o tactică destul de frumoasă, încearcă totul să-i scuture, să le desfacă acea carapace de invidie, să vadă și lumina, să vadă adevărul. Nu cumva voi și voi să faceți ucenici ai lui? Și atunci e sigur, plin de ură, ce fac? Îl ocăresc și pe el. Zice, păi tu ești ucenic al aceluia, iar noi suntem ucenici ai lui Moise. Vedeți câtă neînțelegere. Păi Moise nu spusese cumva de Mesia? Moise nu dăduse legea călăuză către Hristos? Iarăși, e o frângere aici a logicii fariseilor, sigur, din ură și din invidie și din ochiul întunecat. Iar când vede orbul că se aruncă în joc argumente teologice, adică tu ești cel rău, că ești ucenicul lui, că tu crezi în el, noi suntem ai lui Moise. Moise, repetăm, pentru Vechiul Testament, Moise este stâlp. Este stâlp central, pilon central, este personaj central, este cel ce a scos poporul din robie, este cel ce a dat legile, este profetul lui Dumnezeu. Moise este un personaj vrednic de crezare în Vechiul Testament, de aceea ei se legitimează cu Moise. Orbul atunci, văzând că se legitimează cu Moise și prin asta, cu faptul că sunt ucenici ai lui Dumnezeu, pentru că zice, noi știm că Dumnezeu a vorbit cu Moise, iar pe acesta nu știm de unde este, orbul le dă un răspuns sincer, tranșant, dar de efect. Zice, tocmai în aceasta stă minunea. Adică, deși ziceți voi de el că nu știți cine este, deși vă legitimați cu Moise, deși ar fi trebuit să luați aminte că Moise spune despre Mesia și că Moise chiar face gesturi profetice care spun de Mesia. Ei bine, tocmai în asta stă minunea, că voi nu știți de unde este el și el mi-a deschis ochii. Și noi știm că Dumnezeu ne ascultă pe cei păcătoși, dar de este cineva cinstitor de Dumnezeu și face voia lui, pe acesta îl ascultă. Din veac nu s-a auzit să fi deschis cineva ochii unui orb din naștere și aici orbul pune punct culminant demonstrației lui și spune, de n-ar fi acesta de la Dumnezeu, n-ar putea să facă nimic. Iată o teologie inteligentă versus o teologie de complezență pe care o făceau fariseii. Fariseii încercau, acuzându-l pe Hristos, încercau să scoată din teologia care o cunoșteau ei, acuze contra lui Hristos, ceea ce este o inepție, este o prostie. Iată însă că orbul inteligent este un adevărat teolog, le dă argumente clare și atunci, dându-și seama că pur și simplu sunt făcuți de rușine, recurg la argumentul forței, la argumentul rasei alese. Ei erau oamenii de fază ai societății, erau rasa aleasă, zice, în păcate te-ai născut tu tot și tu ne înveți pe noi, și l-au dat afară.
Iată reacția la încercarea de deschidere a minții fariseilor, îl dau afară. Pentru că ura, invidia, mândria, toate acestea pierd pe om, întunecă ochiul minții, astfel încât logica devine ilogică, iar ilogicul, anormalul, devine normal. De altfel, știm că existau sfinți părinți care spuneau că vor veni vremuri când cei nebuni vor zice de cei sănătoși că sunt nebuni pentru că nu sunt ca ei. Cuvântul cumva se împlinește în acești farisei care se cred superiori, până și pe orb îl disprețuiesc, dar evident ei sunt cei făcuți de râs. Ei, iată cum orbul este pentru noi cei de astăzi model. Orbul devine model, model de mărturisire, model de urmare a lui Hristos și sigur model de închinare, spuneam în prima parte, urmează pasajul în care îl vede pe Hristos ca pe Fiul lui Dumnezeu și se închină lui și se termină textul evanghelic. Mai sunt trei versete din acest capitol în care chiar Hristos are un dialog cu fariseii și în care le spune pe față că nu sunt orbi, dar păcatul din ei îi face să fie ca niște orbi. Și e bine să luăm aminte pentru că orbul poate fi pentru noi călăuză către Hristos. Înțelegând bine viața acestui orb, credința lui, teologia pe care o știa, credincioșia sa, jertfelnicia sa pentru Dumnezeu, că s-a închinat lui și a devenit ucenic al lui, și noi astăzi suntem chemați să facem același lucru. De aceea s-a rânduit această evanghelie a fi citită după Paști, pentru că vă spuneam, toate aceste evanghelii după Paști sunt, să spunem așa, sublimul mărturisirii faptului că Hristos este Dumnezeu și ca atare au menirea de a ne îndrepta către Hristos ca fiind Fiul lui Dumnezeu, căruia și noi, la rândul nostru, trebuie să îi ne închinăm. Nicio logică, niciun raționament, nicio evidență din lumea aceasta nu ne poate împiedica sau nu ne poate răsuci din drumul nostru, anume de a fi creștini și următori a lui Hristos. Vom încheia emisiunea de astăzi cu o poezie dedicată orbului de către scriitoarea noastră de aici, de pe plan local, doamna Ana Ruse, care a și compus o poezie, Vindecarea orbului. Părintele Eugen Tănăsescu vă mulțumește pentru faptul de a fi fost alături de noi în această emisiune. Sper ca să fi fost mai luminați în privința acestui orb deosebit, ca și femeia samarineancă, ca și slăbănogul, persoane deosebite care pot fi modele pentru viața noastră creștină. Toate cele bune, Hristos a înviat! Radio Dobrogea, un radio pe pământ apostolic. Vindecarea orbului. Nici lumină, nici culoarea, ochii lui nu cunoșteau, nu știa pe milostivii ce frumoase chipuri au. Cu salivă și cu tină, Domnul l-a mânjit pe pleoape, apoi l-a îndemnat să plece, să se spele în râu, aproape. Cerșetorul, ascultându-l, a văzut mare minune, o lumină și culoare, cum ceruse în rugăciune. Fericit, s-a dus la Domnul în genunchi să-i mulțumească, pentru că i-a dat vedere și lumină sufletească.